Salut la toată lumea, numele meu este Xlader și bine v-am găsit la un nou episod din Roblox. Salutul de Rafael, Pet Simulator, suntem aici cu abonații și cu armata lui Rafael de Doge. Uitați și aici, nebunie, nebunie. Dacă vreți și voi un Doge, nu uitați să apăsați butonul de like și să scrieți în comentarii. Vreau și eu un Doge sau poate vreți câinele ăsta mare. Îl cumpărăm de la Rafael. Rafael, îți dau petrol și îți cumpăr câinele ăsta. Ok, haideți să vedem, avem niște ouă astăzi. Și cum plutești, Rafael, așa, cu zbori? Levitează, Rafael, ia uite-ți. Avem niște ouă, Rafaele, astăzi. Te rog să te uiți aici. Ia uite. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ouă. Le avem de la Sebi. Sebi a spus că dă ouă gratis la toți care se înscriu pe serverul lui de Discord. Îl găsiți în descriere, serverul de Discord al lui Sebi. Data trecută am pus link-ul greșit pentru că a expirat. Rafaele, tu trebuie să mă informezi cum expiră link-urile de Discord. De ce expiră? Așa sunt făcute ele să expire. Așa sunt făcute să expire. Încă nu am aflat care este prețul acestui pet, Rafaele. La măgăoaia asta. Ce preț are? Întotdeauna întreb oameni, am întrebat-o și pe Cătălina și pe toți, și îmi dau site-ul. Cosmic Value. Mă, oameni buni, pe Cosmic Value nu scrie nimic. Scrie sun. Deci nu se știe prețul. Undeva pe la un T e ăsta. Ok. Hai să scriem și noi ouăle și vreau să spun că ieri am dat un huge hack-hat, o să vă arăt chiar acum. Am dat la un abonat, Rafaele, care a câștigat în comentarii. Haide să vă arăt. Ok, avem abonatul aici, ia uite, Rafaele, le-am întrebat ce alege, hai să lăsăm și chat-ul. Și și-a ales un hack-hat și am zis ce alege, am dat orice pet în inventarul meu și-a ales un hack-hat. I-am trimis hack-hat-ul aici, completed. Îl vedeți, ok, mersi enorm, zice acolo. Este un abonat al meu care a participat la concurs. Lăsați și voi comentarii dacă doriți să câștigați și voi un hack-hat. Ia uite, Rafaele, ce ușor să câștigă un hack-hat. Deci le-am pus pe amândouă și el nu le-a vrut pe amândouă, a vrut doar un hack-hat. Foarte, foarte mișto. Felicitări lui Storm Power, nu știu cum îl cheamă ceva, nu știu numele lui, nu e adevărat, dar felicitări pentru că a participat și poate comentează și el jos și confirmă că a câștigat. Ok, avem o rețetă, Rafaele. Prima rețetă pe care am făcut-o când am câștigat ăla mare a fost să mergem la coduri și să băgăm așa. Băgăm codul ăsta. Ia huge. Ține minte codul ăsta. Ia huge. O să zic că e invalid, dar nu este invalid pentru că s-a activat ceva în sistem și eu mă ia ca și cum aș fi prestat. Tu, Rafael, o să zici că sunt nebun, da? Deci în 10 ouă o să apuc pet. Dacă tu spui că sunt nebun, o să apuc pet. 10 ouă o să apuc și pet. Păi apuc și pet din oricare. Nu pet. Nu dă-la. Ăla nu e pet. Apuc huge pet. E bine așa? Activăm toate astea și mai băgăm un singur cod, Rafael. Mai venim mie unul acum pe care l-am văzut pe internet. Ia Preston. Ia Preston, ok. Am pus aici Ia Preston. Și acum, Rafaele, ce-am mai făcut noi atunci? Ne-am teleportat pe ultima zonă. Întotdeauna când am deschis un pet, eu cu tine, am fost în ultima zonă. De ce? Nu știu. Poate cumva ai mai mult noroc aici. Vino cu asta să vezi ceva. Îți arăt ceva. Ceva mișto. Ia. Ce sunt cu porțele astea aici? Ci că vor să apeșe pe poarta asta și să te teleporteze altundeva. Unde e poarta aia? A. Porțele astea. De ce sunt așa aici? Ca un fel de poartă, vezi? Și are un fel de funie. Poarta. Ceva e neregulă. Ok, hai să schidem ou. Nu știu dacă să le deschidem pe toate astăzi, pentru că vreau să mai dau și la abonați. Problema este următoarea, Rafa. Vreau să-mi echipez pet-uri, pentru că mi se echipează în spate și văd ce apuc. Și surpriza s-a terminat. Spune tu. Surpriza s-a terminat, dacă eu văd ce pet-uri apuc. Ok, primul pet apucat. Stați puțin să dau ăsta mai jos. Este un super cat. Uite, Rafa, câte flope am. Uite-te și tu, ieri. Nimeni nu vrea să ia flopele astea, din păcate. Flopa, iar. Super kill și flopa. Bă, nu știu ce să zic despre asta. Îmi spuneți în comentarii dacă mai doriți să deschid două. Nu o să deschid așa multe pentru că nu vă uitați, dar o să mai rămână și pentru episodul viitor. Să deschidem așa. Iar flopa. Bă, ce se întâmplă, mă, numai flope? Și apare flopa. Flopa. E 35%, deci suntem pe drumul cel bun, Rafaele. Deci, dacă ne uităm aici, flopa 35. Ok, te-ai pus acolo cu dojurile. Ok, hai să vedem noi, Rafaele. Hai să-ți dau ție un ou. Deschide tu un ou, ai alea, dă active, dăm un trade. O să-ți dau așa, până mai deschid eu, o să-mi dai trade. Ok,
Ia un ou, Rafaele, alege un număr. De la 1 la 10. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ăsta. Ia vezi, mă, Rafa. Okay. Vezi să n-ai autodelit. Nu, no, nu, no, nu. No. Hai să vedem. Ai toate ele active de lac? Vrei să le activez? Activează și tu două alea de lac, alea ultimele două. Ia, fiți okay, atenți aici. Hai. Fiți atenți huge aici. Huge în 3, 2, cum ar fi? Rainbow, 1, flopa. Huge. Oh my super god, cat. Super cat. Mă, dar trebuie să adauge și huge-ul. Ok, următorul ou, hai. Mersi, mersi, super cat. Sleipnir, bă, sunt pe cale, următor. Mamă, măcar un flopa să-mi dea, bă. E ok și un flopa, de cât de loc, e ok. Rafael, ai maimuța asta, socket, soc monkey. Ai ceva din ciorapi? Le-am dat, dacă nu mă înșel. Flopa, bă, dar vezi că pică mai puține supercheturi aici? Sau mi se pare mie? Deci, ieri mi-au picat, sau când deschideam da, multe supercheturi. Sunt aici niște abonați care vor peturi, o să le dau mai târziu. Hai să mergem cu ouă, Rafaele, din nou. Ploc! Superchet. Mamă, urăsc orice în afara de superchet. Nu-mi place cum e făcut superchetul, Rafa. Îl urăsc. N-are ce căuta în joc superchetul. Serios. Nu știu ce să zic. Rafaele, am 3 dăștea. Sapphire dăștea. Vezi că sunt bune ăștia la ceva? Sapphire dăștea? Sapphire Phoenix. Nu știu dacă sunt așa buni. Hai să mergem cu următorul. Oh, huge, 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 huge. Ok, când apuc huge, cred că se face pe tot ecranul. Hai să vedem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mai deschidem încă 4 ouă. Ok, super chef. Please, wow, sunt abonat. Dacă nu mă crezi. Ok, hai să-i dăm lui Codruț. Că e abonat, a zis că e abonat, că mă urmărește zi și noapte. Să vadă că e adevărat mitul, o să-i dau un super chef. Așa, gratis, de la mine. Lasă-mă cu dragonele ăștia. Nu știu de ce mi-a dat ăsta să-mi ocupe inventarul cu el. Ia zi, Rafa, un număr de la 1 la 7. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok, hai să vedem. Super cat, ok. Please, pet. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mai deschidem un ou, gata. Fii atent, cum am făcut odată când am apucat pet. Dădeam așa mereu, Rafa. Te uiți? Da. Și după aia am dat într-o dată, ies. Și nu s-a aștepta. Păi mă, l-a fost surprindere, mă. Ah! Sleipnir, că zic eu la mare când vă zic oare. Sleipnir. Ok, Rafa, ai ceva să tradezi cu mine? Ai vreun pet nou în inventarul tău, în afară de câinele ăsta? N-am ce să mai tradezi, nu. Deci nu mai ce să mai tradezi, gata. Am văzut că ai festiv cheturi, că te dai mare cu ele. Dă-mi-le mie, Rafaele, că-ți fac eu ofertă. Îți dau 100 de super chet pe ele. Într-adevăr aș da din festivurile astea, dar n-ai ce să-mi dai. Cum nu am ce să-ți dau? E 300 aia, nu? Festivul. Vreau tot huge și vreau huge-urile de nu le am. Vrea huge-uri, dar nu le are. Ia să vedem noi ceva. Am ceva de două ori și nu le am. Și nu le ai tu, hai să vedem aici. Am astea. Un huge Stormagony dacă ai. Huge Stormagony nu l-am și în România nu prea e petul ăla. Dar am ceva ce tu nu ai. Îți iau tot inventarul cu ăsta, uite ăsta. Pumpkin-ul ăsta. Da. Tot inventarul mi-l dai pe ăla. E vreo 4T ăla. 4 triliarde. Da. Hai să mergem pe plața, băieți. Hai și tu, Rafael, acolo. Ok. Suntem aici, ne uităm și noi de ceva bun. Uite băiatul ăsta. Așa, bă, nu știu ce să-i dau. Pentru început, Rafael, uite-te cât costă maimuța asta, Sock Monkey. În jur de 50 parcă era. Nu știu dacă mai e acum 50, ia vezi cât costă Sock Monkey. Până fac eu niște oferte aici. Niște oferte. Uite, are Dominus ăsta. Mamă, Dominus. Îi dau un ăla pe Dominus, dar nu, Phoenix. Nu merge. Dau te-l pe ăsta, OG. Deci cât e un de ăla? Ia-te-l pe ăsta. Are și, da... Mă, vreau câinele ăsta. He-ha, vreau câinele ăla. 2-3T. Uite mă, ăsta are berbeacul al meu, Rafa, și cere 2T pe el. Berbeac? Uite berbeacul ca al meu, uite-l, vezi? Uite berbeacul. 2.3T. Damn. Pe berbeac.
Heha ăsta. Hai să vedem. Heha. Așa, am trimis cerere. Hai să vedem. Mamă, când a văzut flopa, instant cancel. Bă, flopa, ceva nu e în regulă cu jocul ăsta. Ceva nu e în regulă. Mă, până și Starfall Dragon-ul ăla, sau cum se numește, e mai bun decât flopa. Nu se stă la discuții pe flopa aici. Nu se stă la discuții. La flopa nu stai la discuții. Adică n-ai ce face cu flopa. Ok, cât e un monkey de-asta? Zi repede, Rafa. Vreau să iau un monkey. Blobben. Mamă, câte Blobbenstein uream. Blobbenstein. Hai să colectăm interesul. E bun la Blobbenstein. Dă-l mă încolo. Vreau să dau un monkey pe ceva bun, pe un cat. Uite, de exemplu ăsta cu cactus și niec. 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 Niec, îi dau așa. Fii atent ce-i dau. Îi dau un ou pe ea. Un ou. Ce-mi dă pe un ou? Bă, du-te bă de aici. Bă, stai mă cu minte cu ăla. Ok, hai să facem altceva. Sock monkey. Pala. Nu vreau bă să facă. Nu vreau, Rafaele. A plecat, niec. Ok, cât e un sock monkey? 50, 60? Uite-te, te rog. Că nu pot eu să mă uit acum. Business cat. Sock monkey? Monkey. Monkey, monkey. 65, bă. 65, deci pot cu încredere să-l dau pe, pe un cupcake. Cornel. Cornel, Manson, Manson. Manson, uite-l aici. Îi dau un socket. Ce-mi dă pe el? Îmi dă cupcake-ul ăla pe el? Că vreau un cupcake. Ok. Îi dau soc monkey pe cupcake? Cât e un cupcake? Multe întrebări pui, Marius. Spune repede cât e un cupcake, că de testa ready. 60 B. Ok, deci îi dau și overpay. Lasă-l așa. Bă, uite-l pe ăsta. Uite-l pe ăsta, doamne. Este e genul de om care pune toate peturile pe care le are în trade. Hai, mă. Gata, Rafa. Să vezi ce dupati. Bă, era să mă păcălească! Era să mi facă și... Wow! Mamă! Bă! Wow! Am pierdut ăla, mai am maimuța. Wow! Ai văzut ce a făcut? A schimbat. Wow! Puneți minutul ăsta pentru hater. Mamă, dacă nu ești atent. Wow! Bă, mi-a pus multe pe... Bă, ce schemă de... Nice trick. Yeah. Nice trick. Frumos trick, a? Bă, du-te, bă, deci. Mie unul odată. Wow, Rafa. Deci, azi v-ați văzut schema. Deci, pune multe peturi și după aia scoate bă la primul. Bă, ce schemă. Mamă, cât era. Bă, la o secundă. Cred că să sperie ăsta. Ok, care era ăla care a făcut Mansor ăsta? Era? Cu cine făcui? Trade Mansor ăsta. Ok, am intrat aici. Vreau să văd dacă găsim ceva cu care să facem trade. Arăsta un Dominus Astra. În rest, cam nimic. Chiar fâsie. Eu nu știu ce fâsie în jocul ăsta. În halul ăsta are o înghețată. Romela. Nu știu dacă pot să-l păcălesc pe ăsta, pe Romela. Ia, încercăm să băgăm o mică păcăleală. Două secunde. Așa. Îi dau maimuță. Păi el. Ai nu merită. De ce? Le-ai 120. E păi, de două ori maimuța. Maimuța e de două ori? Ia, lui e de două ori. De două ori cât merg. Da, lui e de două ori. Păi știu că nu merită, dar stai că poate vede și el ceva. Aaa, băi, să... Mi-a încercat șansa. Aha, aha. Știi care e rar Dominus ăla cu trei capete? Da, știu. Și mai ăla, nu, nu Bortus ăla. Deci da. Uite-te și tu pe serverul ăsta, doar un om mare chiuci. Zombie Pro. Ar trebui mai mari serverele astea. Așa zic și eu. Ce dai pe maimuța asta? Uite, îi dau maimuța și asta, perfect. Hai mă că deja e perfect. Asta e 20. Asta e 20 cu maimuța. 70. Gata.
Ia, pune acum multe peturi, o să dea chestia asta. Deci dacă nu, dacă eu ei sunt pierdere, nu o să fac niciodată un trade cu ei, nu? Hai, mă, ce scrie mă ăsta? Zoom trade golden huge cat. Ok. Dă-i ready, ce faci? Ad. Păi, fii atent, i-am dat mai mult, ai zis că e 50. Plus asta 20, 80. Și îi mai dau un flop. Bă, dar prost e, mă. Mă scuzați că spun asta. 65 mai mulți aia, monkey. 65 cu 20, 85 și a mai pus și un flop, a? Și a dat cancel. Pă bune, era overpay, plus că pisica aia e degeaba. Da, nu vor, le place. Pisica aia s-ar putea să mai și, cum să zic, mai și risc. O grămadă. Risc, o grămadă risc, Rafaele, că iau pisici după pate. Hai să vedem, Laris, ne strigă Laris. Ce vrea Laris la noi? Țăcălie, uite la aici, Rafa. Abonatul tău, tipic. Aha. Țăcălie. Ok. A început să apară și pe... Hai să schimbăm serverul de nou. Încercăm aici să facem niște trade-uri cu băiatul ăsta, Best Noob. Încercăm așa, Best Noob. Îi dăm 3 request și îi punem așa. Îi punem ăsta, să vedem ce-mi dă pe ăsta. Ce-mi dă pe ăsta, Remul ăsta. Uite Rafa ce-mi dă. Ăstea mi le dă. Mai e până la un triliard. A? Dă de-astea. Da, mai e. Ok, îți dau 3 flope pe toate astea. Hai, dă-i ready. Ce zice? Best. Hai mă, dă-i ready, ce faci? Că e bun trade-ul. S-am dat 2 flope care fac 36 și astea nu fac 36. Numai mai mulți asta face 36. 50-65. Nu, bă, nu putui, bă. Să-l păcăl. Bine, băieți, eu glumesc acum, oricum. Nu voiam să fac trade. Pentru că am toate alea. Ai Blobenstein-ul ăla roz, pardon. Blobenstein? Roz. Da, îl am. Și ce, de ce e roz și de ce e 90 ăsta? Uite, ăsta cere 70, tu ai zis că e 65. El cere 70 pe ea. Îi cere overpay, eu ți-am zis cât e prețul. Ok, vreau ăsta. Vreau ăsta verde atunci. Vreau ăsta verde, îi dau 2 flope, să-mi dea ceva. Mi-a dat cancel, Rafa, orice om care îi pui flopa, dă cancel! Doamne, ce pet e ăsta? De ce petul flopa e așa urât în joc? Toată lumea îl urăște. SG player, ok. SG. Așa, e pending ăsta cu 3-2-le. Deci, Rafaele... Am dat fail astăzi, mare. Hai să mai deschid unul aici. Bun, dă nimic. Bun, dă nimic. Mai a rămas 4 ouă pentru mâine. Hai să le punem în bancă ca să nu ne atingem de ele. Depozit. Și petul ăsta nou, pentru că nu avem. Un slebnir atunci, Rafaele, dau. Ok, am intrat pe un server ceva mai bogat, mai de bogați, pentru că am tot intrat pe servere și vreau stizii ăsta, stât, nu știu cum, să-i dau mai mulți aia. Un cupcake vreau să-i dau. Deci el are cupcake-uri multe, nu știu dacă sunt dupate sau nu, mamă ce skin are, uite-te și tu ce skin, iese dragonul după mâna, Rafa, uite, te skin aici. Tu de ce n-ai un dragon care iese așa, după tine? E prea nebunie. Ok, nu cred că vrea să-i dau mai mulța pe un huge. Eu nu cred, ăștia de obicei nu dau huge-urile pe... Ok, hai să vedem. Blizzy era? Era ceva cu ST. Nu, mai le-a ieșit ăla. Ok, au ieșit Rafaele oamenii. Tocmai când ziceam că e bogat serverul, atunci îi dau lui asta. Blizzy. Da, ai... și Blizzy are de-astea dezactivate, Blizzy. Vanessa, Estera. Contu Vanessa. Dăm drumul la trade-uri, hai să vedem ce trade-uri primim.
Nu sunt oameni pe server. Că mă, Rafa, uite-te și tu, nu e nimeni pe serverul ăsta. Adică uite-te și tu. Debil. Xiao, hai să-i dăm lui Xiao. Xiao. Olo, cum îl cheamă. Cum îl chema, mamă, ok. Hai să ne schimbăm încă o dată serverul. Ok, am revenit pe un alt server. Se pare că nu găsesc pe nimeni. Am schimbat vreo 7-8 servere, Rafael, vă confirmă. Nu găsesc oameni cu peturi. Unde sunt oamenii cu peturi, Rafael, de jocul ăsta? Oamenii cu 7 triliarde de peturi. Nu găsesc, pur și simplu. Nu găsesc. Mania X, așa. Hai să-i dau așa. Îi dăm un trade mania. Cred că nu pot să dau, că am intrat pe server. E spending. Deja are așa, e într-un trade. Și hai să vedem. Uite, Rafa, o gâscă cu peturi, uite. Ce era asta? What? Eu nu înțeleg ce skin-uri sunt astea. Ăștia sunt oameni care joacă așa? Sau sunt animale care joacă pe simulator? Animale? Păi uite aici, uite aici. Ce-i asta? Stai puțin. Hai să vedem ce are asta. Weaver, îi dau așa. Fii atent. Vrei să distrugem un trade acum? Împreună, fii atent. Un flopa. Cancel instant. Ia uite aici. 3, 2, 1 și cancel. Iată cum face. Iată. Gata, hai că ți-am dat. I-am dat super overpay. Super overpay. Op, ți-am zis. Cancel. Oh my god, oh my god, ok. Uite pe ăsta, bank to friends. Hai să vedem ăsta. Bank. I-am trimis cerere. Îi dau așa, 3 dăștea pe un hacked cat. Și îi mai dau și un slemnir gratis. Uite, Rafa, cât îi dau. 15 cu 15, 30, 45 și cu încă 25 vine 80. Îi dau 80 pe un hacked cat care e 40, dublu. Și nu dă nimic. Uite-te și... Da. Hect. Pune hectul aici. Mi-a dat cancel, i-am dat 80, bă! Bă, trebuie să ai probleme. Trebuie să ai probleme, Rafael. Un flopa, ia auzi, un miliard un flopa. Un flopa, un miliard? Unde a văzut, mă? Ăsta un flopa, un miliard, că vreau și o să cumpăr. Ok, Rafael, hai să mai vedem, mai încercăm o dată cu ăsta. K-A-E. K-A-E. I-am trimis așa. Îi dau așa ăstea. Îi dau așa ăstea. Și îi dau așa ăstea. I-am dat mega overpay. Nici... Uite-te și tu cât overpay i-am dat. Deci i-am dat în slemnir, hai să zicem că e 20, 40, 60. Cu încă 40, 100. Cu încă 3 flope. Flope. 20, hai să zicem 15. Una, 15, 30. Și asta vine 4, 145 pentru 80 și dau. Flope, flope, flope. Cum să nu vrei așa ceva? Trebuie să ai o problemă. Mi-a dat cancel. I-am dat 145 pe 80. Nu mai, gata. Băieți, aici încheie și eu episodul. Gata cu episodul. Hai să vedem ce mai are ăsta de oferit. Nu știu ce e ăsta. Ia caută cât e un Wicked Empyrean. Așa, îi dau 3 de ăștia. Pe Wicked Empyrean. Wicked Empyrean, cât e unul ăsta? E că sub 20. Unde îl găsesc, stai să mă uit. I-am dat 3 peturi care fac mult mai mult decât ăstea. Ok, ia-le pe ăstea. Ok. Bravo. Încheiem episodul că nu mai pot de nervi, băieți. Vreau să închei și nu mă las. La revedere și îmi spuneți de ce pet să mai fac rost. Pa, pa.